Bună dimineața, sunt aici cu nepotul la o cafea. Suntem pe plajă. Ia fă nepoate cum la camera acum. Acum să vedem cum, ce, nu zici nică? Nu așa, nebunule. Să uite mai mulți români. Bună! Atâta? Ciao! Aolea, el e după... Mai după încolo și... Mai după Italia. Și am aici așa să ne mai relaxăm. Sunt foarte mulți turiști aici pe insula Creta. Și mai vin. Suntem pe data de 29 septembrie. Așteptăm să termine sezonul. Să plecăm și noi acasă. Să ne mai relaxăm. Cam asta în rest. Suntem cam obosiți. De-aia nu prea răspundem la mesaje, la telefoane. Și când avem timp și ne facem, o să răspund. Vă pupăm pe toți.